Salutare toată lumea, numele meu este Tavi și bine v-am găsit la primul meu, o nouă serie pe care ăsta se numește Block Story, e ca și un fel de Minecraft, dar fiindcă Minecraft nu merge, am făcut altceva. Pentru că am găsit lumea asta. Yay! Vreau să vă arăt și casa. Am investigat-o toată. Mi-am pus câteva lucruri care îmi trebuie adică nu mi-am pus încă nimic. O să-mi trebuiască topoare. Chiar acum, poate altă dată. Cutul nu-mi trebuie. Asta nu mai trebuie. Iron nu mai trebuie. Și atât. Este ca și lumea lui unui coleg al meu. Aici avem vaci. Acum, după cum vedeți, Verge are level 13. Aici am holul. Aici e camera, dorm eu. Acolo mai este o cameră. Acolo să vă arăt imediat ce e. Acolo e na. Și hai să zicem că aici, dacă stăm pe scaun, ce la fiecare episod voi sta acolo. Și încă de ce nu? Bineînțeles că omorâm niște eroi nefolositori. Încă de ce nu? Ce să nu omorâm eroi nefolositori? Vercea deja, Vercea junior, fiindcă e junior. Realul. În 3 auroni aici. Pac. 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 Avem chestii bune. Am primit ăștia. Și armură. Asta o arunc. Nu trebuie. Tu aici stai? Nu. Lasă atunci așa. Lasă-mă să ai închisă să nu ne vadă să nu ce aici. Bine. Avem un scut. Ce bun e scutul meu. Ce bun e scutul meu. Mă, uite ce scut am față de tine. E urât al tău. Al meu e fain. Facem aici colecții de cuțite. Direct
alt sput. Dar nu trebuie asta, cum trebuie asta. Ce știți voi, bă? Ce-ți la acasă? Nu duc acasă. Uite ce-a fost. Du-te acasă. Du-te acasă. Cine dracu? Bă, vrea cineva bătaie? De urlați în halul ăsta. A, da, nu v-am zis. Dacă vă uitați atenți, aici avem o moară, yay! What the fuck? De ce am avea o moară? What the fuck? Asta e casa unui moara. Ei. Punem locurile încet. Că alea care nu ne trebuie. Și le punem. Le băgăm. Nu, hai la căcatul nostru. Adică ce? Ce, bă, ce? Care? Ăsta. E. Băgăm. Una. Hai că vă dau în cur. Și avem pâine pentru dragul nostru vândat. Sus, hai că merem și sus. Pentru de ce să nu merem sus? Sus avem așa. Scara primară. Încă un cuptor de sani. Un spawner accident. Vaci. Cred. Cine dracu? Ce dracu? Încă un scaun. Să admirăm priveliștea. Ce vrei? Cine ce face? Cine cu cine se bate? Nimeni nu se bate fără acordul meu. Cine se bate? Iar Auron, mă, tu. Auron, mă. Să-l bați pe Auron. Mă, dă-mi mine dacă ai curaj. Dă-mi mine. Dracu știe la cine folosesc tichetele. Cărbune nu ne trebuie. Acum plastic. Deci, aici avem în spate. Ce armă? Ce avem în spate? Ceva, cine știe. Ceva nefăcut. Putem zice. Hai mă, care... N-ați foame. Dacă-ți dau. De mâncat. Amu, ne culcăm. Să încercăm să facem misiune. Intră. Bun. Guantar.
O dăm cu mine. Și eu mă apuc în pat. Între timp un ferenta. Ne căutăm prostii. Dragon Lord. Și avem aici Dragon Lord, Dragon Trying, Hunter in the Shadow și Intriguing Boss. Un drac sau nu. Bun. Dacă v-a plăcut și acest episod, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Nu cred că acum voi opri episod. Las 2-3. Ce pizda măsi. Unde pot găsi? Mamă! Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare.